Bine ai venit pe canalul meu! Astăzi am să prezint un pachet de cărți de tarot care se numește Slavic Legend Tarot, realizat de Taroteca Studio. Această versiune este ediția limitată, are cutia din lemn și conține cărțile într-un săculeț de catifea, însoțite de certificatul de autenticitate. Pachetul conține un număr de 81 de cărți, având 2 cărți bonus, a doua variantă pentru cărțile The Moon și Devil și un card promoțional. Cartea are mărimea de 14 x 8,78 cm, este din carton de înaltă calitate, finisat cu laminare mată de tip mătase. În comparație cu cartea standard de tarot, este mai mare, nu are chenar, ceea ce permite imaginii să se desfășoare pe întreaga suprafața cărții, invitând astfel privitorul să se integreze în peisajul de poveste. Nu avem carte însoțitoare, dar sistemul fiind de tip Rider-Waite-Smith, interpretarea se face în acest sistem, adică călătoria inocentului pe parcursul arcanelor mari, prin experiențe arhetipale de tip inițiatic, până la cartea Lumea, când devine o ființă spirituală și își poate începe călătoria la un nivel superior de conștiință. Cele 16 cărți de curte guvernează cele 4 suite ale arcanelor minore, numerotate de la 1 la 10 și au atributele celor 4 elemente: focul simbolizat de bute, apa simbolizată de cupe, aerul reprezentat de spade și pământul de monede. Citite din punct de vedere numerologic, 1 înseamnă început, focus, origine pură, 2 dualitate, balans, opoziții, relații, 3 manifestare, creativitate, comunitate, 4 fundație, stabilitate, putere, structură, ordine, 5 conflict, dezechilibru, luptă, agresiune, 6 armonie, echilibrare, lumină, sinteză, 7 flux, incertitudine, iluzie, 8 dublă putere, limite, stagnare, 9 finalizare, realizare, conștientizare, 10 final, înnoire, împlinire. Dacă combinăm aceste semnificații cu atributele celor 4 elemente, adică focul reprezintă acțiunea, pasiunea, dinamismul, mișcarea, energia de tip yang, masculină, apa reprezintă emoțiile, sentimentele, abilități psihice, elementul yin, feminitatea, aerul reprezintă gândirea, mintea, ideile și intelectul, de asemenea o energie yang, iar monedele reprezintă pământul, corpul fizic, sănătatea, cariera, banii, prosperitatea, fiind de asemenea o energie de tip yin. Deci dacă combinăm semnificația numerelor cu cea a elementelor și a cărților de curte, adică cavalerul acțiune în desfășurare, regina și regele stabilitate yin și yang, iar pajul începuturi, avem o primă interpretare a semnificației cărților care ne poate orienta în acest rând de legendă. Deci să pornească călătoria nebunului.
Asta a fost pentru astăzi, sper că ți-a plăcut, scrie în comentariu, apasă pe like, subscribe și clopoțelul și până data viitoare ai grijă de sufletul tău pentru că este bunul tău cel mai de preț.